efectele burnout-ului pentru cel afectat, dar și pentru angajator, care sunt? În primul rând, nu mai vrei să te scoli din pat, nu știu cum să zic, adică să te duci la birou. Nu mai motivație. Nu mai niciun fel de motivație. Și cam tot ce ține de orice altceva decât execuția mecanică a unui task, chiar și el are de suferit, este cu certitudine neafectat. Adică, dincolo de niște activități pur mecanice, nu știu, unde, hai să zicem că nu e nevoie să faci niciun fel de activitate cognitivă, creativă, imaginație și așa mai departe, orice activitate care depășește acel nivel pur fizic e afectat. Deci acolo unde ai nevoie de creativitate, de imaginație, să scrii un text, să dai un răspuns inteligent la o întrebare, să, nu știu, discuți cu un client supărat sau să rezolvi o problemă mai dificilă, mai subtilă, cu implicații, mai diplomat, să fii mai diplomat. Astfel de resurse deja sunt epuizate pentru un burnout. El nu mai are energia, dispoziția să